șmecheria a fost că Negruții, somehow, a avut mereu fete frumoase. Ce am aflat de un cripto, Pi sau Pi, ai auzit? Chiar fugea cu un copac, deci a smuls copacul cu totul. Ăsta e motivul numărul 1 pentru care Negruții va rămâne liceul de referință a orașului Iași. Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou interviu. Astăzi abordăm domeniul antreprenoriatului în lumea cripto și îl avem alături de noi pe domnul Vlad Mercori, absolvent al Colegiului Național Costache Negruții Iași și de asemenea Universității Alexandru Ioan Cuza, așadar ieșean pur sânge, de asemenea cofondator la Skatework și Xerox. Bine ați venit! Bine te-am găsit! Să știi când așa chills, când ai zis absolvent al liceului Negruții, mi-a dat așa un sentiment un sentiment ciudat, dar de plăcere, așa. Mi-a plăcut asta cu absolvent al liceului Negruții. Nu mi-a mai zis nimeni de mult asta. E așa? Chiar în direcția asta ne gândeam să începem discuția. Și plecând de la, am zis că ne adresăm la Pertu ca să fie și pentru audiența noastră cunoscut, plecând de la identitatea ta negruțistă, care era atmosfera în liceu când erai elev? Eram absolut convins că ai să mă întrebi asta și m-am gândit pe drum. Băi, având în vedere că maică-mea cumva e încă la Negruții, maică-mea e bibliotecară la Negruții. Doamna bibliotecar, dacă vă uitați, vă salutăm. Mi-a rămas vie cumva atmosfera care s-a perpetuat după ce eu am terminat. Și, în mod evident, îți dai seama că, îmi vine să zic că vă văd pe voi toți acolo în spate, îți dai seama că se schimbă generațiile și fiecare generație vine cu propriile caracteristici. Și implicit cumva și profesorii se ajustează noilor realități, lucru care mi se pare foarte complicat pentru un profesor. Pentru că sunt convins că o generație destul de zvăpăiată cum a fost a noastră, ulterior a venit o generație mai cu minte cum sunteți voi, mai cu minte în sensul, chiar în sensul cuvântului cu minte, pentru că conflictele fizice, de exemplu, la ordinea zilei în vremurile noastre. Dar era un mod de a socializa în felul nostru, cum înțelegeam noi la vremea aia să socializăm, știi? Okay. Voi care sunteți mai din zona asta digitală, care folosiți mai mult rețelele de socializare pentru a comunica și așa mai departe, probabil e altfel în prezent. În vremea mea, că deja sunt foarte mulți ani de când am terminat, 14, băi, atunci nu o percepi. O percepi ca o realitate, știi? Ca și cum te-aș întreba, ce atmosferă e acum la Negruții? Ca la liceu, ca la școală, știi? Da. Dar când o privești retrospectiv, îți dai seama că a fost foarte, foarte mișto și era o camaraderie care s-a păstrat peste ani. Ca dovadă că, și am avut astăzi deja vu ăsta, asociatul meu dintr-unul din business-uri e negruțist și mi-e prieten din vremea liceului. Nevastă mea e negruțistă. Nu mi-e prietenă din vremea liceului, dar pusesem să mă ocupe ea încă de atunci. Adică cumva, vezi, viața mea a rămas acolo. Maică-mea cu taică-mea stau la 5 metri de Negruții. Bunica mea stă pe partea cealaltă de stradă decât Negruțiu. Adică, sub o formă sau alta, tot acolo, știi, m-a tras ața. Ceea ce înseamnă că undeva în background-ul meu rulează niște amintiri mișto legate de liceu. E un nucleu acolo, cu siguranță. Ai fost în echipa școlii de handbal, care a ajuns la faza regională. Ești de părere că poate practicarea sportului în liceu a contribuit în formarea ta ca antreprenor? 100%. 100%. Și aia a fost o nebunie totală. Deci aia a fost o nebunie totală. Am zis că la un moment dat am să scriu o carte despre ultimii 2 ani de liceu, pentru că și asta cu handbal a fost, cum să zic, un episod care îți rămâne în memorie pentru faptul că Negruții nu au avut niciodată echipă de handbal. Adică până în momentul în care să apară Zepciuc în peisaj, care avea un istoric de handbalist,
Așa. Și prin buna lor prietenie, mă refer între Zipciuc și Mihai Burciu, asta cumva s-a transpus și în rândul nostru. Și cumva acolo ne-am strâns chiar cei mai buni prieteni care jucam fotbal la vremea aia. Și a fost ok, ăștia care joacă fotbal s-ar putea să știe să joace și cu mâna. Adică dacă joacă cu piciorul poate e destul de smart să joace și cu mâna. Și atunci cumva s-a transpus povestea asta și ulterior cred că au fost câteva lucruri pe care le-am învățat la momentul respectiv și care cu siguranță în momentul în care am început cu atât mai mult cu cât deja început să fac primele site-uri. La 17 ani deja începeam să am primele site-uri, să fac primii bani ai mei. Și cu cât înaintezi mai mult în business și reușești să mai construiești un alta, îți dai seama că cum reușești să-ți construiești o echipă e mult mai important decât ce ești tu în stare să faci. Așa este. Și asta e o legătură cu sportul, pentru că până la urmă sportul și în primul rând handball-ul intră în sfera asta, e o chestie rezultanta eforturilor unei echipe. Așa încât ați început încă din liceu să mergeți în sfera antreprenoriatului, apoi ați urmat și chiar ești absolvent la Universitatea Alexandru Ioan Cuza, însă nu pe specializare poate de economie sau de informatică, cum mulți s-ar aștepta să spunem. Sunteți absolvent de istorie și totuși vine întrebarea, ce v-a atras la domeniul cripto și cum de l-ați ales? Mamă, stai că mi-ai pus așa de multe întrebări. Istoria am făcut pentru că mi-a plăcut și am avut norocul de a avea niște părinți care mi-au zis, bă, probabil știi tu ce faci, adică faci istorie și știu dacă e bine, nu o fi bine, dar poate știi tu ceva. Și atunci n-am avut deloc presiune din partea lor, dar cred că asta a venit și în urma faptului că începusem deja să am primele mele inițiative antreprenoriale, ca să zic așa, și cumva era un fel de backup plan. Adică, ok, dacă that will fail, probabil reușește el să se rebalanceze cumva, știi? Iar pentru mine a fost modul istorie cum era ușor. Pentru că plăcându-mă învățam ușor și atunci am zis, ok, hai să mă duc să fac istorie, pentru că oricum visul meu și o să fie unul din visurile sau visele, care probabil am să părăsesc lumea asta, am vrut să fiu profesor de istorie, mi-a plăcut foarte mult asta. Și am făcut istorie convins fiind că am să fiu profesor de istorie. Și a fost un moment în care asta se putea întâmpla, n-a fost contextul potrivit și după aia drumurile s-au despărțit. Dar legat de ce m-ai întrebat, are legătură, cum să spun, cripto în sine, fără să intru în niște chestii foarte tehnice, că nu asta e logica, e cumva rezultanta unei evoluții istorice a anumitor lucruri. Absolut, da. Și atunci, ca să înțelegi ce se întâmplă în prezent, trebuie să ai așa un pic de idee de ce s-a ajuns până în punctul în care s-a ajuns, știi? Și poate chiar ca să prezici, e foarte important să știi ce a fost. Absolut, absolut. Total de acord. Fix așa e. Da. Și după facultate? După facultate am făcut un master care se chema Dezvoltare Internațională. N-aveam nici mai vagă idee cu ce se ocupă la momentul respectiv. Dar aveam un prieten care era asistent la științe politice. Și care mi-a zis, bă, ăsta cred că o să fie un master mișto, că uite, pe politici din astea de intruziune socială în zona africană, nu știu ce. Și cumva asta mi-a atins așa socialistul din mine, știi? Și zic, bă, ok, asta e un lucru care mie mi-ar plăcea, știi? Și am făcut masterul ăla, m-am dat dizertația pe politici educaționale în niște țări africane, dar concomitent am citit destul de mult despre aspectele financiare care se întâmplă în zonele alea. Și atunci, iarăși, din nou, a fost habar n-am, a fost așa cumva evolutiv. Nu știu de ce s-au întâmplat lucrurile așa cum s-au întâmplat, dar și aia a contribuit la cum să spun, la interogările pe care le-am avut ulterior. Bă, dar de ce e așa? De ce, habar n-am, oamenii din Tanzania sau din
E bun, Tanzania nu e un exemplu bun, că acum cu pandemia am aflat că e o țară care e și vizitată și nu e chiar așa de săracă. Da. Dar habar n-am. Liberia, aia de ce n-au banking? Știi? Adică ceea ce noi luăm de simplu, nu că avem bănci câte farmacii, Da. zicem, bă, toată lumea poate să aibă acces la bănci. Ei bine, nu e așa. Și e foarte multă lume care are acces la internet, dar nu are acces la bănci. Da. Bun, e foarte multă lume care are acces la internet și nu are acces la apă potabilă. Da, asta e altă poveste. Altă poveste deja, da. Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare, că am talentul ăsta. Idioții intru într-un cerc și nu mai știu ce mai întreba. Da, nu, e întrebarea în general, dar nu trebuie să te ghidezi neapărat după ea. Important e discuția în sine, nu întrebarea. Am filmat ieri 2 ore un podcast și la sfârșit, când am terminat, aveam la propriu îmi vâjia capul, știi? Și zic, bă, nu știu dacă ți-am răspuns la vreo întrebare, dar sper să fie și ceva mișto. Da, așa e, asta e important. Da, și apoi, după master, imediat ai plecat la Madrid? Sau a mai fost o perioadă? Stai să mă gândesc. Nu, cred că a fost o perioadă. Stai așa, deci dacă am terminat masterul, înseamnă că trebuia să am vreo 24 de ani, poate? Și am plecat în 33, deci am plecat la Madrid la 28. Deci nu, au mai fost 3-4 ani de hoinăreală înainte să zic ceva și după aia nevastă mea să mă urechească. Nu mai știu exact câte ani aveam când m-am căsătorit, ca să fiu sincer cu tine. Așa, da. 27, cred. Și a fost o chestie de... Business-ul deja era funcționabil, adică... Ai început aici business? Da, da. Și business-ul a rămas în continuare, asociatul meu a rămas cu toți oamenii aici și eu am plecat la Madrid. Noi avem site-uri pe mai multe limbi, gen franceză, spaniol, italiană și așa mai departe. Am vorbit cu Ștefana și am zis, ok, hai să vedem, să mergem undeva unde avem site-uri, pentru că lucram cu Amazon la vremea respectivă și logica era să merg undeva unde să pot intra în contact direct cu Amazon, să pot discuta cu ei, pentru că m-a ajutat. Foarte, da. Și am zis, ok, mi-a spus alege tu, că mi era indiferent. Ca unul care s-a la facultate la istorie, din toate facultățile, îți dai seama, că n-a fost o țară, mergem oriunde. Și a zis, ok, Spania. Trei bun. Normal, Ștefana mi-a zis, mergem Valencia, frumos, plajă, mi-a spus că nu. Dacă tot mergem într-o altă țară, vreau și eu să stau odată în capitală. Că și așa stăm la Cuca Măcăii. Deși e cel mai mare județ din țară, suntem la 600 de kilometri de București. Da. Și am zis Madrid. Și a fost foarte mișto la Madrid. E o experiență interesantă, e o viață interesantă, dar am spus din start că vor fi 5 ani. După 5 ani ne hotărâm dacă venim înapoi în România sau mergem în altă parte. Și timp de 4 ani jumate am fost convins că plecăm în altă parte. Și după aia ne-am răzgândit. N-a funcționat planul cincinal. Ba da, a funcționat, că am plecat fix după 5 ani. Am înțeles. Dar după 5 ani era ideea de dacă ne întoarcem în România sau plecăm mai departe. Și am vorbit de 4 ani de zile, am vorbit în continuu că ce mișto ar fi să mergem în Canada. Da. Și după 4 ani jumate, în bunul stil românesc, am zis că ce bine că ne-am gândit 4 ani cum ar fi în Canada. Hai să ne întoarcem în România. Da. Îți amintești oare primul moment în care ai avut contact cu cripto? Sau printre primele? Primul contact cu cripto. Cred că prima oară am auzit de cripto în 2013. Dar cred că a fost așa, un contact de habar n-am. Foarte fugitiv. Cred că am citit un articol la vremea respectivă și mi s-a părut mega, ultra stupid și am zis că... Aha. Deci prima reacție cumva de... Și a doua a fost la fel, că spun imediat. Da, aha. După care în 2000... Am vorbit și la podcastul de ieri despre asta, deja am uitat. Cred că 2015, Nic, asociatul meu, țin minte și unde eram și locația, așa de tare m-a marcat. Eram la World Class, la piscină. Și îmi zice, bă, cred că ar trebui să ne uităm la povestea asta cu cripto și Bitcoin. Și eu zic, păi ne uităm, dar cumva pasionatul de politică din mine era, bă, o să vină guvernele astea și o să-i dea un pumn în cap, o să-l facă una cu pământul. Bă, nu merge. Și zice, hai mă că uite și ei $300-400. Wow. Dracu, hai să cumpărăm câțiva, că Da. aveam niște bănuți la vremea respectivă. Cheltuiam bani pe toate prostiile, adică era loc să cumpărăm niște Da. Bitcoin. Și
Bă, nu mai știu, aici, știi, eu îmi fac mea culpa pe povestea asta, dar i-am spus și lui, bă, tu ești în egală măsură vinovat, că nici n-ai insistat, știi? Că el e mai introvertit așa de felul lui și zic, na, bine, nu știu ce. Zic, bă, măcar tu trebuia să te duci să iei. Zic, bă, dacă ăla e prost, nu stau și eu prost cu ăla. Lasă Și n-ai luat atunci. Și n-am luat. Serios, am intrat în 2017. Deja din 2013 până... Da, Dar e research. Vezi cât timp am pierdut? E research la mijloc, presupun. Păi, în primul rând a fost multă prostie și după aia research, adică... Da, am făcut și research ulterior pentru că am vrut să-mi dau seama totuși de ce se creează atâta fas. Știi? Adică something has to be there. Nu iese, după ca la români. Asta e vorba că este doar la români, nu iese foc fără fum. Da. Sau iese foc fără... Da, așa. Da. Sau există și în engleză? Eu m-am surprins după ce m-am mutat în altă țară să-mi dau seama cu multe din vorbele astea care noi credem că sunt românești din multe limbi. Adică nu doar din engleză. În spaniolă sunt foarte multe care sunt și române. Da. Și atunci am zis că, bă, dacă oamenii ăștia mai deștepți în pana mea ca mine, adică, nu știu, criptografi, informaticieni, nu știu ce, au câteva întrebări și câteva răspunsuri, bă, noi fie mai deștept ca ei, adică las-o dracu. Da. Și am pedalat un pic în zona asta și mi-a plăcut. Mi-a plăcut că mi-a răspuns la multe dintre întrebările pe care eu le aveam, apropo, știi, de cum am început discuția. De ce unii sunt mai bogați ca alții, de ce poate putem schimba asta, de ce unii n-au acces la apă potabilă și la banking și așa mai departe, știi? Și atunci, bineînțeles să-ți dai seama că a fost și o chestie de we're gonna be fucking rich, știi? Adică, ce vorbim? Visul. Dar, dar mi s-a părut că mi-a sunat bine, știi? Și de-a lungul timpului am avut mai multe momente în astea în care am simțit că ceva a sunat bine. Nu aveam niște argumente super obiective în sensul ăsta. Intuiție. Dar, da, poți să zici intuiție, știi? Dar am simțit că trebuie să fac lucrul ăla. Și ulterior am aflat că este și teoria aia de minimalizarea regretelor. În sensul că, până la urmă, tot ceea ce trebuie să facem este să minimalizăm cât mai multe regrete. Dacă faci ceva și îl faci prost, ai făcut o prostie. Câte prostii ne facem în viață? Da. Dar dacă ai un feeling din ăsta, un gut feeling și nu îl faci și ulterior s-ar fi dovedit că trebuie să-l faci, momentul ăla nu-ți mai vine înapoi. Da, cel mai mare risc în viață este nu-ți asumi riscul. Exact. Așa, da. Exact, corect. Da. Și chiar vorbeam, apropo de riscuri, poate avantaje, dezavantaje, cripto, vorbeam în ultimul podcast pe care l-am filmat cu domnul Adrian Stoica, cercetător român în cadrul NASA. Lucrează foarte mult cu inteligența artificială și spunea la fel ca și internetul. Internetul e o creație bună a omenirii, dar sunt fraude care se fac datorită modului în care oamenii folosesc tehnologia, nu că ar fi tehnologia rea. Și cu inteligența artificială la fel. Blockchain-ul face cumva opinie separată sau poate fi și el cumva folosit Nu, e rău? fix același lucru și la fel ca AI-ul, e un fel de tehnologie dusă la un alt nivel. În sensul că dacă trebuia să avem un nivel de responsabilitate individuală în lumea asta Web 2. Web 2 practic este tot ce înseamnă social platform și așa mai departe, toate app-urile astea care ne pierd vremea în telefon. Trebuia să avem un oarecare nivel de responsabilitate individuală, pentru că fiecare venea la pachet cu phishing, cu scamming, cu hackers, cu whatever. Ce vine după asta, și AI și blockchain e una, sunt două chestii în sensul ăsta, la noului nivel, crește responsabilitatea personală. Da. Gândește-te că dacă tu îți cumperi acum, să zicem, 0,1 Bitcoin, tu ești responsabil de unde îi ții, ești responsabil de cheile alea să nu le pierzi dracu, să nu le dai nimănui, să nu te îmbeți, să le pierzi pe mai știu pe unde și așa mai departe, știi? Înainte, dacă, habar n-am, cineva are câte 0,1 Bitcoin, vreo $5.000. Dacă cineva are $5.000, se duce și pune în bancă și doarme liniștit, adică nivelul de responsabilitate personală e foarte scăzut. Pe când aici nivelul de responsabilitate crește. Da. Și aici e marea misiune a generației voastre, pentru că voi veți fi cei care veți testa această nouă responsabilitate personală. Și
e misiunea voastră e ca generația de după voi să se simtă perfect confortabil cu responsabilitatea asta personală și cu utilizarea tehnologiei for good, not for the evil, știi? Așa e. Și noi plecăm de la faptul că deja mulți dintre noi înțelegem faptul că în momentul în care îți pui sau păstrezi banii în fiat money sau îi pui într-un depozit bancar, tu îi pierzi. Deci dacă, nu știu, dobânda e 0,1, 0, așa, și inflația deja aproape de 6, dacă nu, faci un calcul simplu matematic și vezi cum pierzi. În schimb, când îți cumperi cripto. Și totuși, cripto, la fel ca banii, cumva, am senzația că e dat de valoarea lui, de cerere și ofertă, pentru că el în sine nu valorează decât ce-i proiectul din spatele lui. Nu e un imobiliar ca să spui, uite, asta e valoarea fizică. Nu e ceva ce deții. Și atunci e foarte greu ca să înțelegi investiția asta. Poate, nu știu, ai avut un mentor sau ai învățat tot pe barba ta, cum ar fi? Nu, am învățat pe barba mea. Nu, am învățat pe barba mea, dar în același timp cred că sunt foarte utili. Mentorii, și chiar dacă nu iai la modul personal, în mod direct, e foarte util să iai oriunde, adică să te uiți în sus, ca să zic așa, spre cineva care ți se pare că în domeniul respectiv știe ceea ce tu ți-ai dorit să știi. Dar legat de ce ai spus, sunt mai multe elemente pe care tot am încercat de-a lungul timpului să le mai reîntăresc și eu. În primul rând, e dificil să înțelegi inflația. Da. De fapt, problema nu e că e dificil, problema este că nu o vedem. Dar noi știm că se printează bani. Tu știi, eu știu, bunica mea nu știe. Și chiar dacă îi zic, nu înțelege. Asta e o problemă. Da. Pentru că ea nu înțelege de ce roșiile sunt 4 lei săptămâna asta și 4 lei 30 săptămâna viitoare. Explicația pe care probabil ea o va accepta este că au vrut aia să fie să facă profit mai mult. Ceea ce și asta e o parte a poveștii, dar poate să însemne și că semințele s-au scumpit. Da. Sau că apa s-a scumpit. Sau că la care duce roșiile la piață a scumpit transportul. E reacția în lanț. Exact. Da. Deci, undeva pe acolo, oameni în general, care nu sunt interesați de povestea asta economică, ceea ce e normal, că nici pe mine nu mă interesează nanotehnologia sau abar n-am. Nu poți să te intereseze toate. Normal. Dar, undeva în toată povestea asta, oamenii se pierd. Și nu înțeleg că inflația asta îți ia banii din buzunar în cel mai pervers mod posibil. Deci e cel mai mare cost de buzunar. Sunt convins de lucrul ăsta. Asta e un lucru pe care vreau să ți spun. Al doilea, evident că l-am uitat. Dar ce ai spus de fapt de valoarea pe care o au criptomonedele, de ce este dată. Sunt două aspecte aici. Primul e legat de cerere și ofertă. Ceea ce până la urmă cam toate lucrurile sunt cerere și ofertă. Da? Pentru că dacă mie îmi place, uite, vesta colegii tale și zic, uite ce mișto e vesta ta și vreau să-ți dau 50 de lei pe ea, o să zic că, bă, mi-e place și mie, pentru 50 de lei nu ți-o dau. Da. Dar dacă să-i spun că îi dau $300, s-ar putea să se mai gândească. Deci, s-ar putea ca valoarea vestei ei să fie dată tot de cerere și ofertă. Ceea ce nu înseamnă neapărat că toate lucrurile pe care le avem nu au o valoare intrinsecă. Deci, inclusiv vesta ei e chestie fizică, dar tot cerere și ofertă în spate. Așa, da. Mai departe, atunci când cumperi cripto, e de fapt un pariu pe evoluția tehnologiei pe viitor. Da. În sensul că e o investiție. Ce băieți, poate dau și cu burghiul. Da. E o investiție pe care un om o face în speranța că industria asta, în speranța educată, sper, că industria asta pe viitor va crește. E acord încredere investind. Exact. Da. E ca și cum ai cumpăra, știi, că acum că am filmat cu asociatul meu, cu Răzvan, pentru duminică, mă rog, când o să dați voi deja o să fie dat The Stakeboard Talks și el zice, la un moment dat povestește un lucru pe care și eu am să-l mai reiterez. În 96, îl întreabă ăla care a fondat Netscape, zice, viitorul economiei va fi pe internet. Și îți dai seama, în 96 toți ăia de care erau în sală, toți reporteri erau melting face, știi? Și zic,
Păi, și el spune, ok, bun, ziaristul ăla zice, și cum? Da. Și el zice, bă, nu știu cum, dar așa o să fie, știi? Da. Ei, cine a pariat în 97, 98, 99, 2000 Da. pe companiile din zona .com, nu cred că este prea rău în prezent. Cine a cumpărat Amazon la listarea pe bursă, cred că a făcut vreo 1600x de atunci. Da. Știi? Siguranță. Deci, practic, e un pariu pe viitorul industriei. Da. Și lumea trebuie să o vadă ca pe o investiție în viitorul industriei și, mai important, e o investiție pe oamenii care sunt în industrie. Adică te uiți un pic în industria asta și îi auzi vorbind și zici, bă, oamenii ăștia mi se par deștepți? Da, nu. If yes, if no. Dacă mi se par proști, mulțumesc de participare, ne auzim data viitoare. Dacă mi se par inteligenți, bă, dar de ce să nu pariez pe ei? Da. Poate știu ei ceva ce eu nu știu, nu? Why not? Corect. Știi? Da. Ai menționat The Skateboard Talks. Ne-am uitat, evident, la podcasturile tale. Acum, uite, ești în cealaltă ipostază de intervievat. O să găsiți link în descriere către canalul lor, să-i susțineți, un subscribe, like, share, tot ce trebuie acolo. Pentru, totuși, audiența noastră formată, grupul nostru țintă, sunt negruțiștii, deci principal. Însă se vor uita la noi, tineri ieșeni de la alte licee, români, în orice caz, poate de peste tot din țară. Internetul oferă foarte multe posibilități. Și atunci, pentru ei, oare, din punctul tău de vedere, care sunt pașii pe care trebuie să-i urmeze un tânăr la vârsta noastră, să zicem, 17-18 ani, ca să intre în lumea cripto, să investească? În primul rând, legat de audiență, știi, când zici că te ascultă negruțiști, să știi că e o audiență foarte mare asta. Este deja, da. Și doi, voi aveți o vârstă foarte mișto. Sper să fiți foarte conștienți de vârsta asta, că e vârsta în care nu mai ești privit chiar ca un copil, Exact. nu te mai simți chiar ca un copil, dar în același timp intri în contact și cu câteva chestii așa din viața de om matur. Eu mi-am dorit foarte mult să fiu matur. Când am terminat liceul, de-abia așteptam să termin facultatea, să încep facultatea. Când am terminat facultatea, de-abia așteptam să intru în viața asta de om Normal. matur. Să Și faci eu lucruri, știi? Să nu mai spui numai copilul ăsta Da. care nu știe nimic. Da. Deci n-aș pune o barieră legată de vârstă, știi? Evident, barierele legate de vârstă sunt că, bă, sunt clasa 11-a, 12-a, n-am Alte un salar, priorități. deci prin Și- urmare, da. dacă investesc banii părinților. Ceea ce, Da. oricum ați face bine să o faceți. Da. Uh, Dacă eu nu o fac deja. Păi, aia, Da, exact, sau măcar să vă convingeți părinții. Da. Dar cred că cea mai importantă șmecherie pe care puteți să o faceți este să vă dați seama ce spectru larg de joburi și business-uri se va deschide. Spectru, ăla e, la singular. Da. Încercam să nu fac un dezacord. Se va deschide în anii următori din cripto și blockchain. Da. Spectru care nu e legat doar de chestii tehnice, adică nu doar programatorii vor reuși în domeniul ăsta. Ai în fața ta unul care a terminat istorie, care nu are nici în client, nici în mânecă Da. cu tehnologia. Ok, dacă văd cod, acum îl înțeleg, că fac de ceva timp asta, dar nu, eu dacă mă pui să codez, m-am pierdut în secunda 2, nici nu știu ce tastă să apăs. Așa. Da. Dar logica o pot înțelege, știi? Și atunci cred că pentru cei dintre voi care nu vă gândiți deja la chestii standard, medic, avocat, procuror, whatever, Da. e un lucru pe care să-l luați în calcul și mai e o chestie foarte tare. E mereu un lucru pe care puteți paria, nu, e mereu un lucru la care puteți paria că vă veți putea întoarce. Adică dacă tu, habar n-am, vrei să te faci medic și nu reușești să intri la medicină și te apuci de altceva, șansele să te reapuci de medicină după 5 ani quasi zero. Că cine se mai apucă la 30 de ani, Nu mai e după vârstă. ce 4 ani a fost altceva, nu se mai întâmplă. Da. Dar cripto mereu cred că va fi mereu un domeniu în care oamenii smart și oamenii cu inițiativă și oamenii care vor să muncească își vor găsi un loc. Sunt 100% convins de asta. Gândește-te, în 97 nimeni nu lucra pe internet. Da. Nu exista ce aia să lucrezi pe internet, what the fuck. Nu exista. Da. Și între timp a apărut internetul și gândește-te că dacă te uiți în jur, zici, bă, multe joburi care sunt doar sunt legate de business-uri pe internet. Cine ar fi crezut? Exact, cine ar fi crezut?
Ei, așa va fi peste 10-15 ani, nu cred că vor trece 15 ani, e o exagerare. Peste 10 ani, sigur, Da. așa vom privi înapoi și vom spune, bă, era așa de clar ca să apară 100.000 de joburi în zona asta de blockchain. What the fuck făceam acolo, dormeam în papuci. Da. Păi din 97 până acum, câte 24 de ani. Și lucrurile evoluează din ce în ce mai rapid. Nu o să mai fie probabil așa de mult timp care să treacă. Și urmat de, practic, întrebarea ce ar trebui, practic, tinerii să facă, cum ar trebui să intre în cripto. Dar dacă vor să creeze ei în cripto, ai avut ocazia să-l intervievezi pe creatorul Ethereum, Vitalik Buterin, noi, așa să-i spunem, celebrul tech philosopher, deci care a spus în premieră pe podcast la tine. Și întrebarea concret, poate un tânăr cu viziunea potrivită și un proiect concret să creeze o criptomonedă de succes internațional într-o piață care aparent deja e suprasaturată, aparent? Pun niște întrebări care mă pun în poziția de a fi așa exaltat. Eu care sunt cumva în interiorul industriei și care am posibilitatea să stau de vorbă cu multe proiecte de cripto, cu mulți fondatori de cripto și de la noi și de afară, cu multe fonduri, mostly de afară, Da. îți pot spune punctual că eu nu cred că a mai existat vreo industrie de când s-a făcut lumea asta care să aibă posibilitatea să aibă, vezi, de la exaltare fac și propoziții idiote, Da, nu. care să aibă acces la mai mult capital decât industria de blockchain. La propriu, în prezent, se aruncă cu bani în industria asta de nu-ți poți imagina. Ce e legătura asta cu întrebarea ta? Legătura e că intrăm într-o eră în care creativitatea, inițiativa personală, curajul vor fi mai ușor monetizabile ca oricând. Da. Adică va trece, știi, povestea aia cu oamenii creativi care mor de foame. Știi? Așa. De multe ori auzi că ai terminat istorie, mor de foame, ești poet, mor de foame și așa mai departe. Că te-ai lovit de asta în generația ta mult. Bineînțeles, Da. bineînțeles. Nu mai există povestea asta. Și oamenii cu inițiativă vor găsi întotdeauna cu cine să vorbească. Și nu că vreau să bat eu la toba mea, că nu ăsta e scopul discuției noastre. Dar, cel puțin pe zona de cripto în România, noi am stat și stăm de vorbă cu absolut toată lumea care are idei. Toată lumea care ne-a scris. Am și făcut un e-mail, mytimeisnow@stable.com, unde ne-au scris foarte mulți oameni, trei dintre oamenii cu care lucrăm în prezent sunt oameni care ne-au scris la mytimeisnow@stable.com. Da. Doi dintre ei s-au întors din Marea Britanie, unul lucra la Deloitte, unul lucra în investment banking. În România s-au întors? S-a întors în România Wow. mult. De asta spun că e foarte darnică zona asta cu oamenii care vor să facă ceva. Și mai este o șmecherie. Suntem încă atât de puțini încât we are cheerleading one to each other. Noi ne bucurăm de succesul altuia. Că succesul altuia nu ia din felia mea. Da. Știi? Nu-mi provoacă nici în succes mie și nici nu mă face pe mine să fiu mai puțin successful. Dar te Din poate contră. face să fii mai successful. Exact. Da, exact. Exact, adică mă ajută. Pe noi în România, visul meu în România este să reușim să avem câteva proiecte care să aibă peste 1 billion market cap. Și sunt absolut convins că vom avea asta în următorii ani. Crezi în Elrond? Cred în ceea ce blockchain-ul lor promite și sper să facă delivery cât mai repede. Da. Pentru ca cât mai mulți oameni. Pentru ca să vedem cât mai mulți oameni care aderă la viziunea lor. Pentru că, până la urmă, statele nu vor mai avea de ales. Dacă
majoritatea populației are încredere și ca să nu mai vorbim că granițele, contextul globalizării probabil nu vor mai avea un viitor așa de îndepărtat, poate că nici nu va trebui să vorbim strict România adoptă cripto, ci lumea adoptă. Deja peste tot, la un moment dat, să fie atât de mulți încât să fie o reacție naturală, să nu fie peste noapte ceva. Gata, de mâine nu mai avem bani fizici, imposibil chestia asta. Tot legat de investițiile în Stai, vreau cripto. să întreb eu ceva înainte. Sigur. Ție cum ți se pare asta cu globalizarea? Uite, n-am avut posibilitatea să întreb pe nimeni din generația ta. Cum vedeți voi globalizarea? Chestie foarte bună, extraordinară. Este extraordinară. Am obținut, spun asta în premieră, foarte puțini prieteni de mei știu. Am obținut o bursă de $5.000 să studiez un curs de 3 luni de zile, se numește Global Citizen Year Academy din Statele Unite. Leadership fac. Și acolo suntem selectați 250 young leaders din toată lumea, un proces de aplicație foarte stufos, foarte mult și destul de greu să intri. Am avut noroc cu șansa, pentru că și asta e la mijloc. Le-a plăcut de mine, probabil, nu știu. Și am intrat, sunt în contact cu lideri de peste tot din lume și leadership mindset-ul e același. Mai ales că am studiat deja o lună împreună, avem și am început cu practici de self-reflection. Hai să văd despre mine, cine sunt eu, că plec de la mine când vreau să fac o schimbare, mă cunosc pe mine și apoi merg mai departe, dacă vreau să fac o schimbare în comunitate și apoi în lume. Am avut și datorită lor oportunitatea să vorbesc cu soția regretatului Steve Jobs. I-am pus, a fost o interacțiune foarte scurtă, dar foarte importantă și marcantă pentru mine. I-am pus întrebarea, crezi că ar fi mai bine un lider care vrea să rezolve o problemă să se concentreze pe ceva la nivel global sau să înceapă la nivel local din comunitate? Și răspunsul a fost foarte clar. Dacă nu cunoști problemele din comunitatea ta, când ajungi la masa bogaților, da, global vorbind, și vrei să rezolvi niște probleme, n-ai să știi cum stă treaba punctual, de unde ai plecat tu și atunci n-ai să poți. Deci globalizarea e un lucru extraordinar din punctul meu de vedere. Ne conectează și chiar dacă venim de culturi diferite, asta nu înseamnă că cultura trebuie să se diminueze. Adică vor fi diferențe, evident. Nu vom avea niciodată același Dumnezeu, toți pe planeta asta. Dar diferențele culturale sunt foarte importante. Te dezvoltă pe tine ca să înțelegi și alte culturi. Dar nu e vorba despre mine. Păi nu, e o chestie importantă pentru că vezi că asta cred că va fi unul din clashurile culturale pe care clashurile culturale generaționale pe care le vom avea. Pentru că eu însumi, un globalist fiind, înțeleg perfect ce spui și mă și bucură răspunsul tău, mă bucur și mai tare pentru tine. Oricum lumea o să creadă că eu am știut de te-am întrebat, îți dai seama, nu? Adică faptul că a pus ăla o întrebare în care ghiși ce? Fix ăla care punea interviu a putut să vorbească de bursa lui. Deci, n-am vorbit, n-am aranjat. Deci este în afară de părinții... Hai că mi-ai sugerat într-un mesaj asta. Niciun caz, hai să fii serios. Deci eu 100% pe cameră on-rec spun chestia asta. O singură persoană știe în afară de părinții mei. Atât. Și acum toată lumea. Suntem de oameni. Da, înainte. Deci... Să vezi ce o să te caute fetele de acum înainte. De ce? Pentru creier? Sper. Super bursier, boss! Ce zici tu? Da. Era o glumă asta, n-am știut, pe bune, n-am știut. Da. Vezi, gut feeling. Da. Ne conectăm, foarte important. Într-un interviu anterior ai menționat un concept care mi s-a părut foarte important. Mai ales când intrăm în lumea cripto, e crucial să nu evităm greșelile, cât să facem greșelile, citez, alea bune. Cât de important vezi, sau cum interpretezi chestia asta în contextul în care audiența noastră vrea să învețe ceva de aici? Care sunt greșelile alea bune pe care e important să le faci? E o chestie, în primul rând, contextuală. Da, adică fiecare context are greșelile lui bune. Da. Mai departe, cred că asta este una dintre cele mai mari drame pe care eu le văd în actualul sistem educațional de România. Mi se pare halucinant că dintr-o clasă de 30 de elevi, 20 termină cu media 10.
Bă, nu există mă așa ceva, las-o dracu, adică trebuie schimbat sistemul de notare, facem până la 20 sau nu știu, habar n-am. Bă, nu e normal, adică mi se pare că excelența trebuie să rămână excelență. Pentru cine e interesat, că nu toată lumea trebuie să aibă media 10 la școală. Eu n-am avut media 10. Niciodată, cred. Nu poți să fii bun la toate. Păi, da, să știi că nici măcar nu e chestie de a fi bun. Mie mi-a plăcut să învăț. Dar erau chestii care nu m-au interesat. Nu m-a interesat biologia niciodată. Știi? Adică am înțeles logica pentru care trebuie să învățai, dar nu era, frate, pentru mine. Adică, și acum, Florin Iancu știe, nici geografia n-a fost pentru mine. Adică, ca orice om care îi place istoria, nu-i place geografia. Cu tot respectul pentru domnul profesor, dar da. Deși l-am avut profesor și pe el și pe doamna aia. Da, și dar nu s-a lipit de mine, adică așa îți dai seama că, bă, e clar că nu e de tine. Dacă ai doi profesori top, care îți explică bine și nu se lipește de tine, e clar că problema e la tine, nu la ei. Da. Dar revenind, atât timp cât ne dorim să fim toți pe locul întâi, evident că ne e frică, să zic că tot îmi vine să înjur, evident că ne e foarte frică de greșeli. Pentru că, practic, nota 9 sau nota 8, 7, whatever, devine o greșeală. Da, și ți se cam dă în cap când greșești. Da, asta e problema, da. Știi? Asta e problema. Acum am putut să ia. Da, n-ai învățat. Și faptul că a devenit o competiție între părinți, cât ce notă ia copilul meu. What the fuck? Chestie socială. Nu mai e altă treabă, adică nu mai e ce să te întreci, du-te, apucă-te de șah, aleargă, găsește-ți dracu altă activitate, adică nu mai decât să te întreci cu copii. Nu vreau să supăr pe nimeni, dar e o mare prostie asta. Și e un deserviciu care se face pe termen lung copiilor. Da. Pentru că după aia copiii ajung și zic, păi stai că eu sunt ăla deștept, că am avut nota 10 mereu. Și după aia ajungi în viață, unde nu-ți mai dă, frate, nimeni niciun premiu. Adică ori ești cu maceta în mânecă băgată și ești pregătit, ori nu ești pregătit. Și atunci e foarte greu să știi ce greșeli poți să faci, că tu înveți că nu e bine să faci nicio greșeală. Da. Că e bine să nu faci nicio greșeală. Sunt două concepte. Una e să fii academic smart, alta e să fii life smart. Și e bine să fii un pic din amândouă. Eu aș zice mai mult life smart. Academic te învață, te disciplinează, dar dacă nu reușești tu să pui în practică ce înveți și să conștientizezi, băi, de ce e important să învăț? Ce îmi dezvoltă asta? Că ok, bun, clasica e deja devenit clișeic, dar nu te întreabă nimeni când mergi la magazin să-ți iei o pâine cât e, nu știu, logarit, ceva de genul ăsta. Dar pe tine te antrenează să faci exerciții la mate, te disciplinează, îți oferă o anumită chestie în viitor. E etica muncii, până la urmă. Corect. Te învață de mic. E foarte important. Sunt foarte de acord cu tot ceea ce spui. Mersi mult. Pe mine nu m-a întrebat pe bune și nu sunt de acord din cauza că stau de vorbă cu tine. Chiar ai dreptate. Pe mine nu m-a întrebat nimeni niciodată cu ce media am terminat la BAC. Deci rețineți asta. BAC-ul este overrated. Da. Dramatically overrated. Unless, nu știu, acum nu știu dacă mai aveți nevoie de nota de la BAC pentru admitere. Eu am avut și tot așa. Da. Am avut și tot n-a contat. Oricum știam că la istorie într-un curcă. Dar vă zic, e unul dintre cei mai mari bau care nu contează în viață. Nu m-a întrebat nimeni niciodată, nu știu dacă scrie pe diplomă, măcar cu cât ai terminat media la BAC. Da. Nu știu dacă ba da, scrie. Că mi-am găsit diploma de BAC acum când m-am întors din Spania. Am găsit-o și zic, ia mă, dă să văd și eu dacă... Știam nota, dar am zis că dă să văd dacă scrie. What the fuck cares? Ai diploma de BAC în CV? Dar n-am făcut un CV în viața mea. Nu? Păi dar n-am bun, acum e o chestie, nu vreau să pară, ăsta n-am făcut CV, știi? Dar n-am avut nevoie în primul rând. Doi, am angajat până acum, am aproape 200 de interviuri făcute cu oameni care, sub o formă sau alta, o parte din ei au ajuns să lucreze cu mine. N-am cerut niciodată CV. Că nu mă ajută la nimic. Da. Adică îl întreb eu unde s-au născut și alte prostii astea care mă interesează pe mine așa, de curiozitatea mea personală. Să vă cunoașteți, dacă colaborați, știi chestii despre om. Da. Dar în rest, don't care, adică și dacă ai făcut filologie, so what? Dacă ai făcut matematică, so what? Adică important e ce știi să faci și mai important este dacă îmi place de tine ca om. Și dacă îmi place de tine ca om și poți să înveți orice, facem orice, adică învățăm orice și facem orice. Da. Nu o să mai faceți CV-uri. Eu sunt 100% convins de asta. Am avut discuția asta cu nevastă mea, care ea e patiser
și a făcut Le Cordon Bleu, adică a făcut și niște școală pe domeniul ăsta. Da. Și am tot pistonat-o să-și facă canal de YouTube. Scopul nu era să ajungă, I don't know what, influencer. Scopul principal era să-și creeze un CV. Da. CV-ul ei sunt dulciurile pe care le vezi pe YouTube. Mhm. Ca dovadă. E fix astăzi. E la un curs în Barcelona cu cel mai mare patiser al lumii, cu Cedric Grolet. Wow. Și când au vorbit despre una despre alta, i-a arătat canalul de YouTube. Deci, uite, eu fac dulciurile tale. Ei, imaginează dacă îi ducea o poză printată. Da. Ăla spunea, o fi a ta, o fi al Moș Crăciun, Cine nu știu a știe? cui e asta. Da. Știi? Dar când o vede că ia cu mâinile ei, stă și face dulciul. Ce ingrediente ai pus acolo, da. Exact, Da. tehnici și așa mai departe. Asta e nou CV, știi? Sigur m-ai întrebat altceva, că nu, dar nu vorbeam de CV. Dar nu, e, lucrurile curg dintr-una în alta. E Da, perfect acum normal. m-ai întrebat de greșeli. De fapt, m-ai întrebat acum 20 de minute greșeli. E și o să vedeți, în măsură ce anii trec, așa cum în cripto, ăștia zic că cel mai bun audit tehnic e un hack. Da, așa e. Atunci afli, ăla e momentul adevărului. Așa e și cu cele mai importante lucruri din viață. Le faci și vezi dacă e bine sau e rău. Că așa, în teorie, viața se desfășoară, nu avem multe vieți în teorie. Și în capul nostru se desfășoară foarte multe vieți. Știi? Da, în același timp. În același timp. Dar aia care contează e în practică. Și în practică, ai o idee, o faci. Lumea zice că e bună, o faci în continuare, lumea zice că e proastă, mai bagi o fisă. Și niciodată nu te atașezi de feedback. Cu cât te atașezi de feedback, cu atât ești mai predispus la a nu mai încerca dacă ai eșuat. Da. Că te identifici cu faptul că ai eșuat, știi, și bă, am eșuat odată, de 2 ori, de 3 ori, de 4 ori. O să zic că lumea că-s prost, știi? Dar nu e important de câte ori dai greș, important e să te ridici cu plus 1 Exact. de câte ori ai dat greș. Corect. Da. Și mi-a zis un lucru cu care sunt foarte de acord. Apropo de street smart și academic smart, ăsta e motivul numărul 1 pentru care Negruții va rămâne liceul de referință a orașului Iași. În continuare vor lua mai multe premii la Olimpiada care nu are nicio importanță de biologie din clasa 11 la național, cei de la Racoviță. În continuare vor lua cei la național de la fizică, la whatever. Nobody fucking cares. Da. Ideea este, după ce se termină liceul, după ce mai trec 10 ani și o să vă întâlniți, am goosebumps, și o să vă întâlniți și o să vedem, băi, să vedem fiecare ce a făcut. O să ne lăudăm așa un pic unul pe altul și fiecare whatever. Dar o să vedeți că va fi așa o pânză de paianjă în jurul vostru în care zici, mama, păi și pe ăla terminat Negruții. Și pe ăsta, păi și ăsta terminat Negruții. A terminat și la Negruții. Și o să vedeți că o să vi se deschidă uși doar pentru asta. Da. Și am o poveste foarte mișto cu asta. Am un prieten care e în politică. Acum de el vine de la Roman. Și e în politică destul de cunoscut, ca să zic așa. Și stăteam de vorbă cu el și mă întreabă, dar nu mai știu de cine, nu mai știu ce e, nu mai știu care era combinația. Și zic, păi da, știu pe la Catena Negruții. Vorbim, nu știu ce, vine același context, se repetă de 2-3 ori. Nevasta lui, fostă colegă de-a mea la facultate de istorie, profesor la național acum, știi? Și ăsta îmi zice, bă, da, voi pe lângă că păreți că sunteți dracu peste tot, e și o chestie de identitate pe care o vehiculezi, știi? Că spui, bă, negruțist. Și am mai avut surprinderea, nu știu, poate au inventat între timp, că discuția asta a avut loc acum vreo 5 ani. Îmi zice, bă, tu ai sesizat că nu există racovițist sau nu există eminiscianist sau informaticist, că informaticieni sunt toți. Da. Adică nu există un cuvânt care să definească povestea asta, ceea ce, bă, nu știu dacă am inventat între timp, dar mi s-a părut foarte relevant asta, știi? Da. Și negruțist există de foarte mult timp. Bine, să-și permite numele ăsta, că se termină Nii și, mă rog, e mai ușor de ăla se termină Racoviță, e greu să-l faci. Sună ca dar e și altceva acolo. E spiritul. Asta zic. Dar noi mergem și ducem asta mai departe, știi de ce? Pentru că
Și sper că ați păstrat și voi povestea asta. Noi am fost foarte street smart. Adică noi puteam să mergem și la handbal și să nu ne facem de rahat. Puteam să mergem și la Olimpiadă, că din echipa de handbal eu fusesem la matematică și la istorie, Paul la matematică, adică eram vreo 3-4 și acolo care eram măreți olimpici, habar n-am, nu țin că am cunoscut performanțe, dar eram prezenți pe acolo, nu eram mapeți. Dar și la bătaie. Adică am prins vremurile alea Wild West ale liceului Negruți, în care erau niște evenimente absolut turbate și se știa că nu vii la Negruții, și asta m-a provocat asociatul meu să povestesc, se știa că nu vii la Negruții să faci scandal. Adică era și o chestie de, bă, toată lumea zice că suntem tocilași, nu știu ce, o să vă arătăm că vă bateți și vă căcați pe voi dacă e nevoie, Da, știi? putem și așa. Și atunci, asta e o chestie de street smart, știi? Da. E o chestie de... și asta te ajută foarte mult în viață. Street smart. Da. Foarte mult. Clar. E mișto să fii deștept, dar e foarte mișto să fii... să ai o inteligență socială. Am și recunoscut emoțională. și ce ai spus, că negruții sunt peste tot. La nivelul nostru, chiar în toate proiectele de voluntariat în care m-am mai implicat, toată lumea spune, păi și tu ești negruții? Peste tot, toți sunteți negruții. Și nu doar că mergem și facem lucruri pentru o diplomă, facem lucruri, suntem implicați acolo, în orice facem, dacă ne băgăm și dacă acordăm încredere în ce se întâmplă, 100% suntem, nu 100%, suntem 101%. Și avem inițiativă, uite, astăzi suntem aici și acum dacă îmi spuneai, nu știu, 6 luni de zile, că băi, tu ai să ai un flash, ai să inițiezi asta, faza asta cu Luți Network. Îți spuneam că ești nebun, nu am cum să fac așa ceva. Foarte multe lucruri se schimbă, foarte repede și avem perspectivă. Plus curajul de a face chestii. La nivelul ăsta, la voi era cu bătaia. Dar era cumva tot așa, luai inițiativă, te exprimai cumva, ieșeai din zona de confort. Erai în learning zone, știi? Nici în panic zone, care mai nu e bun de multe ori, e bine să o simți, dar nu să fii acolo constant. În learning zone, dacă ești, poți să te dezvolți foarte mult. Dacă tot o dăm pe povești, aveam chiar o întrebare pregătită de la domnul profesor Iancu. Dar nu e nimic prea personal. Adică, ba da, vorbesc prostii. O amintire, povestește o amintire plăcută și mai ales una neplăcută total din liceu. Trebuie să le și filtrez, că unele nu le pot povesti. Înțeleg, da. Băi, neplăcut, dar care s-a dovedit a fi foarte util, a fost că a trebuit să mă mut cu forța de la Mate Info la filologie. Aha. Cu forța la modul că nu vroiam eu, că eu am fost foarte pasionat de matematică și îmi plăcea foarte mult matematica. Dar am fost și foarte rău ca elev, știi? Și nu atât rău cât factor de generator de iureș, de scandal, știi? Și atunci cumva s-a ajuns într-un punct în care gândești, inclusiv cu maică mea în liceu, adică mie mi s-au tolerat mult mai multe pentru că era maică mea în liceu. Da. Cred că maică mea făcea puls 130 de fiecare dată când se întâlnea cu profesorii mei. Nu 100%, cred, știu sigur că asta se întâmplă. Și s-a ajuns într-un punct în care, mă rog, trebuie mutat elementul ăsta negativ din clasă, știi? Am luat-o foarte personal. Pentru că am resimțit-o ca pe o chestie care se face împotriva voinței mele. N-am fost de acord. Că cumva a fost așa. Maica mea a venit și mi-a zis, vezi că asta se pregătește, știi? Și eu am zis că I don't fucking care, știi? Nu mă mut. Da. Ei, și ulterior au existat așa niște forțe oculte care m-au împins cumva în direcția asta. Și am ajuns în punctul în care am zis, fuck it, gata, ok, mă mut, cedez tronul.
Și acolo a fost așa un fel de epurare în masă, în sensul că ne-a mutat pe toți care eram văzuți ca fiind factori de stres, știi? Nu doar tu? Nu doar eu, nu doar eu, că îți dai seama. Da. Factori de stres generează alții. Dar ulterior s-a dovedit a fi o decizie foarte bună, că la Filo e boierie mare, nu știu cum e acum, dar... Da. Adică am ajuns de la matematică, fizică, chimie, stăteam și făceam în pana mea lecții de ți se lungeau urechile, ajungeam la filologie unde m-am trezit deodată cu foarte mult timp. Nu știu ce să fac cu el, zic, what the fuck? Ce fac cu atâta timp, știi? Da. Ei, și pentru că am avut timp, m-am apucat să fac site-uri, Da. că mă plictiseam. E crucial să te plictisești. Da. Dacă nu te plictisești, nu ești creativ, nu-ți vin idei. Trebuie să-ți golești creierul ca să creezi. Și aveam creierul atât plin de atâtea prostii de la Mate Info. Da. Plus că eu eram lemn la fizică și la chimie, lemn, știi? Adică matematica îmi plăcea, dar la fizică și chimie, nu frate, nu era pentru mine, că era clar asta, simțeam asta. Și mă chinuiam efectiv, știi? Că era și chestia asta, nu puteam să o fac de căcat pe maică. Că eu ca eu, dar nu puteam să o fac de căcat pe maică. Bașca și bunica meu fusese profesor la Negruții, director și așa mai departe. Adică cumva, știi, toată moștenirea familiei ajunsese pe ăsta care se face de cacao, O știi? merită, da. Bun, și taică m-a fost la Negruții. Da. Și mătuși mi-a fost la Negruții. Da, bun, ei au fost elemente, că doar de acolo cred că mi se trage și mie. Că dacă mă duceam spre maică mea care a fost tocilară și bunicul meu care știa franceză, latină și nu știu ce, probabil eram și eu vreun cu minte și vreun învățăcel, știi? Dar cumva s-a îmbinat gena asta cu al lui taică cu care eram mai zvăpăiat și atunci Da. a ieșit personajul. Stai că m-ai întrebat de amintiri. Asta a fost amintirea nasoală. Da. Că a fost împotriva voinței mele. Da, uite, am mers bine într-un final. Și am mai mers bine dintr-un punct de vedere. Am ajuns într-o clasă, la Filo, unde dirigintă era Mihaela Doboș, care știa foarte bine cu cine are de face. Și în secunda 1, când am intrat, mi-a zis, tu stai direct în prima bancă. Da. Foarte Lucru corect. pe care nu-ți închipui că eram vreun înalt pe vremea aia. Eu mereu am stat în ultima bancă. Ei, vezi, tu în prima bancă. Asta a fost iarăși un șoc cultural pentru mine, că nu știam să stau în prima bancă. Că dacă stai mereu în ultima bancă, nu știi să stai în prima bancă, că în ultima bancă poți să faci multe, în prima bancă nu faci nimic. Și a fost bine pentru că am ajuns să ne apreciem unul pe altul. Da. Eu cu Doboș. Respect în sensul reciproc. că a fost genul ăla de fiecare avea expectanțe foarte scăzute de la celălalt. Ea s-a aștepta că vine ăsta și îmi strică clasa. Da. Iar eu eram că, bă, aia e nesuferită maxim, eu vin de la Mate Info, what the fuck am eu cu limba română, nu-mi place. Eu n-am citit nimic, în afară de Gazeta Sporturilor și Prosperului, până în clasa 10. Aha. Deci eu m-am apucat de citit, cu maică mea la bibliotecă, nu? Da. M-am apucat de citit când am ajuns la Filo. Tot pentru că aveam mult timp. Zic, bă, măcar și așa aici oamenii ăștia băieți buni cu mine, nu mă pun să fac lecții, măcar citesc și eu ceva drag, eram și știi? Da. Atunci m-am apucat de citit. Și a fost un moment, uite, asta e o amintire plăcută. Vezi, trecem Din una alta. În vremurile alea s-a făcut o clasă și avea clasa respectivă, avea te vezi când începem să vorbim de lucrurile Dar nu, astea. cred că nu se aude în microfon. Sperăm, nu știu, o să vedem la montaj. Avea clasa respectivă, pe lângă mobilier și nu știu ce, avea un scaun, mă, mâncați așa, care era nu știu ce mare șmecherie la vremea respectivă. Așa. Și evident că, ca orice copii, evident că am început să ne tragem cu el prin clasă, nu știu ce, și s-a rupt rahatul ăla de scaun. Da. Mamă, ce dramă a fost. Că cine l-a rupt, știi? Și păi mi-aduc aminte să-l fi rupt eu, știi? Dar m-am suit și eu pe el, zic, mă. Și nimeni nu vrea să recunoască, știi? Și mi se pare așa stupid, adică dă-l dracu un scaun, e un lucru. Ce-i tronul pe care a stat Mihai întâi? Da, Dă-l dracu să le iei un scaun, știi? Și zic, bă, eu am stat pe scaun, știi? Dar a fost așa un moment de liniște, eu făceam altceva. Da. Și eu mă gândeam, ce e liniștea asta? Și îmi zice un coleg, păi s-a rupt scaunul. Zic, bun, și trebuie să-l chemăm pe Poirot, să identifice făptașii. De unde e liniștea asta? Păi,
nu știu, să vedem, trebuie reparat. Reparat. Și zic, bă, nu știu, asta mă ridic și zic femeii, știi? Zic, bă, am stat pe scaun ăla, nu știu dacă l-am belit eu, da? Da. Habar n-am, nu știu, ce trebuie, îl plătim de noroc să le ia, Da, știi? da. Ei a plăcut chestia asta, știi? Că nimeni n-a mai recunoscut. Aha. Și ei a plăcut faptul că am fost asumat în povestea aia. Și din momentul ăla și-a schimbat complet atitudinea față de mine. Iar aia, la momentul respectiv nu știu dacă mi-a păsat, știi? Dar aia a fost pentru mine momentul în care mi-am dat seama că există valoare în a fi onest. Da, cu siguranță. Și că e ok să zici, da mă, eu am făcut. Sau da mă, eu aia. Pentru că aia poate la un moment dat, deși onestitatea vine la pachet sau, mă rog, vorbitul ăsta franc vine la pachet cu foarte multe neplăceri, anumiți oameni care poate, sunt ăia care contează, vor pune preț, poate peste tip, pe faptul că ai fost onest și că ai fost transparent la vremea aia. Și dacă este un lucru care m-a ajutat enorm ulterior, în scurta viață care am avut-o după ce a terminat liceul, a fost faptul că cele mai bune lucruri mi s-au întâmplat pentru că am fost onest cu oameni. Și oamenii știu să se aștepte de la mine să le zic când e bine că e bine, când e rău că e rău și când e rău nu zic niciodată cu intenția de a răni omul respectiv sau a-l pune jos sau a blaming him sau nu, hai să vedem cum găsim, bă, aia a fost nașpa, hai să vedem cum găsim o soluție care e ok. Să oferi critica constructivă până la urmă. Exact, Da. știi? Dar asta a venit, curajul de a vorbi și a fi deschis, a venit din faptul, că și cred că asta zic prima oară, dacă tot facem... Nu, ceva în premieră. Exact. Sigur. Dar a venit din faptul că la un moment dat, un profesor, poate cel de la care mă așteptam cel mai puțin, a văzut chestia asta și a apreciat-o. Și a zis că, bă, dacă ăla care s-a așteptat de la mine la cele mai nașpa lucruri, pe bună dreptate, Da. și a schimbat atitudinea când a văzut că am avut cojones să zic da eu, am zis că, bă, asta înseamnă că there is value in this, știi? Și ulterior, asta am făcut mereu. Am pierdut o grămadă de oportunități, dar am și câștigat o grămadă de oportunități prin asta. Clar. Da. Dar îți trebuie stomac tare ca să... Că o să zic că lumea zice că ești nebun, că nu se poate discuta cu tine, că ești agresiv, că ești... îți pasă de asta până într-un punct, știi? După care zici, bă, dacă am ajuns până în punctul ăsta și I'm feeling good, poate că e bine ce am făcut până acum, știi? Da. Deci asta se leagă amintirile bune și mai puțin bune. Te poți să mai povestesc una funny, care îl include pe Florin Iancu. Sau să nu povestesc? Hai că nu povestesc. Tăiem la montaj dacă vrei. Nu te. Bine. Șmecheria a fost că Negruții, somehow, a avut mereu fete frumoase. Și asta vine la pachet, sau mă rog, venea la pachet la momentul respectiv, ca să nu vorbesc la prezent, că nu cunosc pe prezentul. Nu, așa e și acum. Nu, bănuiesc asta, Așa. dar ce urmează să zic nu ține de prezent. Aha. Venea la pachet cu faptul că tot felul de mapeți le dădeau târcoale. Ceea ce, chiar dacă nu era o chestie care mă privea personal, mă enerva asta, știi? Adică era un fel de fucking protect your territory, știi? Da. Și asta cumva și nu aveam doar eu asta, era constant asta. Adică, bă, nu amestecăm aici genele, adică genele trebuie să rămână aici, nu... Da. Și tot veneau tot felul de mape din ăștia pe acolo, pe la liceu. Și ne-am propus la un moment dat, eram între 10, cred, sau între 9. Între 10 sau între 9. Și cu 2 generații mai mari ca mine, 3, era o clasă unde diriginte era Zepciu. Care era, cred că,
una dintre cele mai demente clase care există acolo în liceul Negruții. Cu siguranță asta. Și care evident a fost clasa cea mai dragă lui. Da. Că așa se întâmplă. Mhm. Și am convenit cu toții că la momentul respectiv se ieșea la fumat pe teren și așa mai departe. Am convenit cu toții că nu mai are voie niciunul să intre la liceul Negruții, care nu e liceul Negruții. Deci eram pe post de bodyguard, nu există o bodyguard la vremea aia. Mhm. Da. Ceea ce îți dai seama, a venit unul, l-ai pocnit, ăla s-a dus, s-a supărat, a venit cu 3, cu 5, cu 7 și a ieșit la un moment dat un dita mai conflictul care părea război civil, frate. Pentru că erau foarte mulți, înțelegi? Nu pot să imagine. Și au venit și cu câini Wow. și cu... deci a fost ceva de poveste. Și mi-aduc aminte, fix, parcă se derulează în fața mea. Eu am ieșit târziu, eu nu fumam și nici n-am fumat vreodată și for some reason am ieșit târziu pe teren în pauza mare. Că și aia știau când să vină, că deja era, știi, ca când se băteau obliganii de pe stadioane. Știau exact unde să vină, când și așa mai departe. Păi și primul lucru pe care l-am văzut erau doi care fugeau cu câini în brațe. Știi? Și nu înțelegeam de ce cară aia niște gloabe de câini, că erau și niște câini mari. De ce fug dracu câini în brațe? Că logica mea e că fuge mai repede câinile decât omul. Deci are mai mult sens să fugă câinile și fugi tu cu el decât să duci câinile în brațe. Exact. Că fugi mai încet cu câinile în brațe și eventual de cine fugi te prinde. Da. Am făcut repede recunoașterea teritoriului, mi-am dat seama cam ce se întâmplă și mi-aduc aminte. Cred că Iancu era director la vremea respectivă. Și a ieșit Iancu pe... Eu m-am dus în fața liceului, că mi-am dat seama cam de unde se întâmplă lucrurile. Și Iancu când a ieșit din liceu, Snei, Paul, ăla care spuneam că era și olimpic la matematică, fugea cu un copac. Deci a smuls copacul cu totul. Deci avea un copac așa de gros. Și foarte, foarte mare. Și eu nu-l vedeam. Eu n-auzeam decât pe Iancu spunând, pune copacul. Și nu știam ce copac a luat, de trebuie să-l pui înapoi. Cum să pui un copac înapoi? Adică credeam că e un arbust. Da. Știi? Și după aia, când am ajuns în față, am văzut pe ăsta că fugea cu copacul întreg. Care, nu-ți închipui că era teiul ăla, care are 180 de ani. Dar era un copac mare în pana mea, adică era un copac, știi, la propriu, cu tot cu rădăcini, cu tot, înțelegi? E o întreagă logistică acolo în spate. Și l-auzeam pe ea vocea lui, știi, că el și-a vocea așa, da. Vasilache, bagă copacul înapoi! Și nu știam, what the fuck, ce copac a luat, de unde? Dar, mă rog, în nebunia aia a luat și la primul lucru care a venit în mână. Și s-a să fie un copac. Bine, Snake era și un munte de om. Mai mult contondent nu se putea decât un copac. Da, cu copacul după copac frumos, plantat, bombon frumos, nou acolo în față. Erau frumos să scot băiatul copacul și fugea după băieții cu copacul. Da, deci asta e amintire amuzant. Foarte mult a fost în sensul ăsta, foarte, foarte mult. Da, mă bucur foarte mult că am vorbit alte lucruri decât... am vorbit și cripto, dar cripto vorbești mereu, nu-i așa? Deci, dacă... Am vrut să și visezi, pe bune. Asta înseamnă să te pasionează, nu? Asta înseamnă să te obsedezi, cred. Să te obsedezi. Ajungi la un moment dat la un refuz, știi? Mai ales în perioada asta în care facem destul de multe la stable. Și eu îs genul care, când mă obsedează un lucru, mă așez foarte temeinic pe el. Da. Și stau pe el până când îl rezolv, până când îl fac, știi? Da, e reconfortant să vorbesc de chestii non-cripto, cu atât mai mult ce țin de liceu și de Negruți. Și pentru, să zicem, pentru cei care au ajuns până aici, în podcast, ne întoarcem un pic la cripto, ultima întrebare. Viziunea ta, nu vreau să spun predicții de timp, foarte dificil. Ce crezi că se va schimba la lumea pe care o știm acum, în viitor, datorită cripto? Și nu numai, poate. Ce sper sau ce cred? Să zicem ce crezi. Că mai trebuie să speri și după aia cred. Da, dar în speranță e subiectivism. Fair.
Uh, Dar știi că de fiecare dată când întrebi pe cineva ce crede, el de fapt răspunde la ce speră. Da, ca să sune mai bine. Băi, sper că, cred că Da. se vor modifica lucruri ce țin de mindset-ul nostru, cum abordăm diferite subiecte care au rămas dintotdeauna la fel și care cred că trebuie să se schimbe și care se vor schimba. Și sunt mai multe aici. Primul e relația cu banii. Da. Cred că trebuie să-i tratăm din ce în ce mai mult ca monopoly money, Da. ca niște O unealtă. o unealtă și să încetăm să-i mai vedem ca social status. Da. Iar asta o văd în cripto peste tot. L-ai văzut pe Vitalik cum era îmbrăcat? Da. 27 de lei cred că costa tot. Cam atât. Avea un ceas, parcă era câștigat la ouă Kinder. Și avea și o busolă adăugată. Am văzut. Cine pana mea umblă cu busolă la Am văzut, ceas? da. Poate fac, A l-a vorbit întrebat și Bucnici. și cu George, L-a da. întrebat Bucnici. Bă, Da, ce da, era da. busola aia? Și era, când merg prin oraș, că Da. Google Map nu transmite, nu știu ce, Da. bă, și probleme de oameni deștepți. Și Vitalik spunea că eu cred că toată lumea ar trebui, chiar în podcastul cu Bufnici, să aibă la ceas o busolă. Busolă, da. Da. Ăla e un om care are 2 miliarde de dolari. Nici nu știi ce să faci cu atâția bani. Adică oricum de la o sumă în sus devine același lucru. Știi? Asta mi se pare că e un exemplu mișto din cripto. Da. Și sunt mulți așa. Mulți cu care ai să te întâlnești, ai să vezi din cripto și ai să vezi și la discuțiile astea că sunt mult mai puțin interesați de chestiile care se văd, social status. Nici n-ar avea timp mașini. să se gândească la așa ceva. Exact, despre asta e vorba. Da. Deci odată cum ne raportăm la bani, cum ne raportăm la noi înșine, cred că vom vedea o responsabilitate personală, individuală, mult mai mare. Da, da. Și asta este un lucru excepțional. Poate e cel mai mișto. Uite, acum că vorbim, îmi dau seama că poate e cel mai util dintre toate. Cum ne raportăm la noi înșine, cum ne raportăm la skill-urile noastre, pentru că eu am curajul să bat pariu că din 3, 6, 7 cât sunteți aici, cel puțin unul va lucra într-un domeniu care e legat de blockchain sau cripto. Da. Cred că 10% din joburile viitoare, 10-15%. Dar blockchain deja există în viața de zi cu zi. Noi nu-l vedem, dar el este. Și așa va continua să nu existe până când... Dar nu, e conștientizăm. ca atunci când tu ce știi că există protocol POP3 la e-mail, pe cine mă interesează asta? Exact. Da. Deci cred că ne va schimba modalitatea în care ne raportăm la skill-urile noastre și cred că va mai schimba unul care e așa ceva mai ezoteric. Va schimba modul în care ne raportăm unii la alții, cum ne organizăm din punct de vedere social în era digitală. Am avut discuție cu Avi Cicirean, care face Brand Minds. Și vorbesc cu Avi despre multe lucruri. Și discutam de faptul că generația voastră nu vede faptul că statul pe Facebook, Instagram, whatever, nu e socializare. Pentru voi e socializare. Este. Și voi dictați ce este socializarea pentru generația voastră. Ce zic eu și alții expirați de vârsta mea. Voi, pentru generația voastră, voi hotărâți care e mediul prin care socializați. Da. Ei, cu blockchain și cripto, cred că vom asista la un nou mod de agregare digital. Un mod în care tu te vei coordona, te vei alinia cu colegii tăi de la bursa pe care ai primit-o și veți avea obiective comune, vă veți plăti unii pe alții în aceeași monedă, care poate se va chema Leadership Coin,
Cine știe, da. Vei spune, bă, dar ce să-i trimit eu lui ăla, nu știu, tu ai nevoie ca, nu știu, un alt lider, prieten de-al tău îți face un logo sau mai știu eu ce. Și zice, bă, costă $150. Bă, dar ce să-i trimit eu Revolut? Da. De ce să-i trimit aia? Păi facem Leadership Coin, care e o comunitate închisă de 2000-5000 de oameni, whatever. Și data viitoare tu îmi dai mie și data viitoare eu când am nevoie de altceva plătesc tot în asta, așa, adică Da. asta va fi o modalitate, vom asista la noi modalități de agregare socială, în care pasiunile oamenii se vor strânge, că au pasiuni comune. Gândește-te că acum stăm pe social media, căscăm gura la poze, bun, în cazul meu e bolnav cu TikTok-ul, adică fiecare stă unde rimează. Dar încetul cu încetul să migrăm, o să stăm și pe prostiile astea, că îți mai detenționează undele cerebrale Da. și ți omoară neuroni. Ai Dar nevoie și de asta. Nu mult, dar ai nevoie și de asta. Da. Dar vei vrea să stai, nu știu ce, zi-mi o pasiune mare pe care o ai. Profesională? Pasiune poți, orice pasiune. Mă gândesc să implementez inteligența artificială în medicină. Ok, deci inteligența artificială. Da. Ok. Nu vei vrea să stai cu cei mai deștepți 30 de oameni din lumea asta de vârsta ta care au aceeași pasiune? Normal. Cât ai sta acolo? Important. Câte ore stai să stai de vorbă cu el? Păi depinde cine sunt, pentru că dacă tu ești cel mai deștept într-o încăpere, nu ești în încăperea potrivită. Dacă ești cel mai prost, abia atunci ești în încăperea care trebuie să fii. Și n-ai să vrei să stai cu 29 de oameni mai deștepți ca tine? De vârsta ta? Normal. Și nu neapărat de vârsta. Cât ai sta acolo? Mai mult decât pe TikTok? Absolut. Despre asta e vorba. Da. Vezi? Deci încetul cu încetul ne vom modifica chestiile astea. Asociatul meu stă și se uită la fotbal american și ar sta de vorbă cu aia despre fotbal american toată ziua. Social media din prezent ne disipă cumva atenția în diferite direcții, știi? Ne uităm și la ăia, mă uit la maică mea că a fost la affiliate, la ăla că plouă, la ești în confort nu știu unde, știi? Dar alea nu sunt multe lucruri care ne interesează, știi? Adică din scroll-urile alea, din 10 scroll-uri, câte ne interesează? 1, 2, știi? Dar pe viitor vor fi mai multe. Sunt absolut convins că vor fi secvențiate, segmentate, da, așa, cred că da. Și vom sta mai mult în zonele care ne face plăcere. Dar deocamdată câștigă social media asta centralizată și generalizată.